România la începutul secolului al XX-lea. Cuprinsă de suflu pașoptist, de educația în spiritul Revoluției franceze și al noilor sensibilități occidentale, devenea din ce în ce mai vlăguită duhovnicește și mai reticentă la fenomenul religios, iar biserica în general și monahismul în special își pierdeau importanța de altă dată. Domnia lui Cuza a limitat influența politică a bisericii, iar mănăstirile au suferit o adevărată lovitură prin secularizarea averilor lor. După primul război mondial se va produce o schimbare în conștiința elitelor românești în ceea ce privește atitudinea față de religie și religiozitate populară. Are loc o renaștere semnificativă a monahismului. În Ardealul lipsit de mănăstiri din cauza tunurilor austriece, mitropolitul Nicolae Bălan a făcut o adevărată profesiune de credință din această renaștere a Bisericii Ortodoxe. Mare iubitor al culturii și doritor să câștige pe toți românii ardeleni pentru ortodoxie, mitropolitul Nicolae Bălan a făcut din mănăstirea Sâmbăta un centru de spiritualitate și viață intelectuală care trebuia să radieze în toată eparhia Ardealului. În satul Vața de Sus, nu departe de Brad, la poalele munților Apuseni, în țara Zarandului, pe malul Crișului Alb, se năștea din familia Petru Boca și Teodora tânărul Iosif, care mai târziu se va căsători cu Creștina Popa și se vor stabili la marginea satului Vața de Sus. Tânăra familie, deși poseda suprafețe mari de pământ, datorită profesiei lui Iosif de cizmar, meserie pe care nu o putea profesa în acea zonă, va avea un trai simplu. Din cei doi se vor naște Miuca Viorela, care fiind bolnav va muri la câteva luni de la naștere, și Zian Vălean, cel care va deveni mai târziu, din mila lui Dumnezeu, marele duhovnic al poporului român, greu încercat de necredință în anii lungi ai regimului comunist. Părintele Arsenie Boca va marca monahismul românesc, devenind cunoscut în popor ca Sfântul Ardealului. Subsemnatul, m-am născut în 1910, septembrie 29, în Vața de Sus, județul Hunedoara. Școala primară și liceul în orășelul Brad, același județ. De pe atunci mi se remarca o anumită înclinație spre singurătate și spre probleme de religie, chiar peste puterile mele de atunci. Își amintește părintele Arsenie în biografia sa. Copilul Zian urmează cursurile școlii primare de 4 ani în satul natal, remarcându-se prin felul lui deosebit de a fi. În timpul școlii elementare, începute în 1917, este remarcat pentru preocupările lui intelectuale precoce. După absolvirea școlii primare, în 1921, intră printre primii la liceul Avram Iancu din Brad. Îi uluiește pe toți din jurul său prin frumusețea sufletească, prin modestia și purtarea de grijă față de cei din jur, dar și prin asceza sa, arătând o atitudine severă față de manifestările anticreștine, mărturisind fără rezerve credința în Iisus Hristos. În timpul școlii, în urma unor neînțelegeri, mama lui se va muta la Hălmagiu, lângă Arad, iar în anul 1922, în urma sentinței de divorț, Zian va rămâne sub tutela tatălui. Dar la un an de la intrarea în cursul superior de liceu, tatăl său va deceda. La intrarea în cursul superior de liceu am rămas orfan de tată, care era cizmar de meserie și foarte bun pedagog cu fiul său. Știu până atunci că m-a bătut odată pentru ca să nu mai pierd timpul, ceea ce am făgăduit cu lacrimi și n-am uitat până acum. Și de multe ori mi-a folosit în viață.
În cursul liceului mi-au plăcut foarte mult matematicile, fizica, religia, desenul și muzica. Terminând liceul și luând bacalaureatul la prima prezentare, înclinam spre științele pozitive. Dar dacă aveam avere sau garantau tutorii pentru mine, intram la aviație la Cotroceni, ceea ce n-a fost, împiedicându-mă sărăcia. Drept aceea a biruit înclinația contemplativă sau speculativă și în 1929 m-am înscris la Academia Teologică din Sibiu. În ultimii 2 ani de teologie este infirmierul căminului și va beneficia de o cameră separată unde se putea retrage singur. Prin intermediul profesorului de teologie Nicolae Popovici de la Institutul Teologic din Sibiu, cu care avea o legătură de prietenie puternică, îi se va propune mitropolitului Nicolae Bălan acordarea unei burse și trimiterea la Academia de Arte Frumoase din București pentru a-și desăvârși prin studii talentul artistic. În cursul teologiei mi-am vândut casa părintească spre a-mi putea continua studiile. Eram și bursier. Mamei nu i-am cerut niciun ajutor și nici nu mă înduram, întrucât era divorțată de tata, iar eu eram dat tati prin sentința de divorț, ca fiind, pe baza meseriei, mai sigur că mă va da la școală. În timpul teologiei mi se lămurea frumusețea chipului viețuirii călugărești și doream să mă instruiesc pe cât puteam, mai temeinic, cu deosebire în latura mistică a vieții. Cu prilejul acela aveam următoarele note caracteristice. Deprindeam pe mama cât mai fără mine și cât mai fără corespondență, ca oarecum să mă uite și să nu-i vie greu când va afla că m-am călugărit. Apoi, de la plecarea din Brad, mi-am pus o anumită disciplină austeră, care avea mai multe amănunte greu de crezut. Așa, de pildă, mi-am propus ca toată vremea teologiei să nu fac nicio cunoștință cu fete, ceea ce n-am reușit, întrucât tocmai în anul acela, 1929, ministerul îngăduie și fetelor să studieze teologia și m-am pomenit cu câteva colege, dar cunoștințe în oraș am izbutit să n-am. În timpul studenției deja a fost socotit de colegii lui pentru viața sa duhovnicească și special pentru asceza pe care o se țirea să facă, încât îi ziceau Sfântul de atunci, adică duceau viața foarte, foarte cu mare grijă împotriva mâncării, împotriva păcatelor. Cei care erau studenți, colegi de clasă cu Părintele Arsenie Boca ziceau așa: Părintele să intra în biserică sau în paraclis sau unde se făcea Sfânta Liturghie, o să că dacă se mișca stâlpul, să mai mișca și el. Mă abțineam de la voia în oraș, ci stam în curtea școlii, cu poarta deschisă. Cu colegii nu ieșeam în oraș decât dacă trebuia în interesul școlii, a vreunui profesor, sau însoțiți de profesor, cum era cazul cu reuniunea de muzică. N-am dansat și n-am învățat lucrul acesta. Îmi dase tata grija asta. Și mai cu deosebire, când eram teolog, nu puteam închipui să fac așa ceva. De viața altora, în afara zidurilor teologiei, am fost în cea mai perfectă indiferență și necunoștință. Toate preocupările mele erau și sunt până astăzi interioare, nu exterioare. Vorbirea mea a fost urâtă de când mă știu. Am terminat teologia în 1933. După teologie a urmat o altă școală, o altă facultate, o facultate numită pe atunci Școala de Bele Arte, care acum se numește Școala de Arte Vizuale. O terminat în 1938. Fiind că are această calitate, mitropolitul Nicolae Bălan de atunci i-a dat o bursă și a făcut studii de bele arte în București ca să se pregătească ca pictor bisericesc. După ce a terminat bele artele, în timp a lucrat cu un mare pictor, Costin Petrescu, în mai multe locuri și în cele din urmă, după câte știu, chiar la Ateneul Român. Aici, în capitală, au loc diferite manifestări ale legionarilor
dar rămâne străin de orice activitate a acestora. Aceasta era purtarea de grijă a lui Dumnezeu de a nu se implica în nicio activitate politică, pentru ca mai târziu să poată pleca spre Sfântul Munte Athos. În vremea aceea, mișcarea legionară era întoi și se discuta de ea în toate părțile. Eu, ca un independent de politic, nu mi-am găsit înclinație către mișcare. Apoi s-a întâmplat că nici nu m-a mai chemat nimeni. Își amintea părintele Arsenie la ancheta din anul 1945. Este hirotonit diacon în 1935, iar în 1938 termină Institutul de Belles Arts, după care, în anul următor, este trimis de mitropolitul Nicolae Bălan în Sfântul Munte Athos pentru a deprinde viața călugărească. Înainte de plecare este cercetat pentru a se afla dacă este legionar, dar neavând nimic la activ, ci doar simpla chemare către desăvârșirea interioară prin meșteșugul călugăriei, obține permisia de plecare. Părintele Arsenie a mers la Sfântul Munte împreună cu părintele Serafim Popescu și a stat la Sfântul Munte 3 luni, din martie, aprilie, mai. A cercetat mănăstirile, stilul de viață al călugărilor și în special probleme de pictură. Interesa felul cum mănăstirile erau pictate, pe câte au putut să le vadă și să se însemneze. Atunci a primit și darul înainte vederii. Maica Domnului, ducându-l în Sfântul Munte pe o creastă extraordinară, timp de 40 de zile am auzit o taină așa care nu putem să o definim așa, cu totul să o disecăm așa, nu știu, ne-a spus-o altora, în care l-a dat pe mâna Sfântului Serafim de Sarov, Maica Domnului. Era în post și în rugăciune. Credem că în timpul acela probabil nici n-a gustat nimic în timpul acela de 40 de zile, că spunea de taina aceasta pe care puțini au dobândit-o dintre sfinți, taina postului desăvârșit de 40 de zile fără picătură de apă. Și spunea, da mă, este posibil, zice. Și măi, prin credință este posibil, de fapt, ce toate sunt posibile prin credință. Revine în țară îmbogățit cu experiențe minunate și intră în obștea mănăstirii Brâncoveanu de la Sâmbăta de Sus, dar totodată aduce părintelui Dumitru Stăniloae câteva manuscrise ale Filocaliei. Nu întâmplător l-a ales părintele Stăniloae, să zic, mâna dreaptă atunci când tot părintele Arsenie a venit. Din nefericire, Filocaliile care s-au reeditat acum, din nefericire spun, nu s-au mai reeditat cuvântul înainte pe care l-a scris părintele Stăniloae la Filocalia 1, 2, 3, 4, cuvintele acelea, unde părintele Arsenie este numit ctitorul Filocaliei românești. Și spune că fără părintele Arsenie n-ar fi fost posibilă apariția acestor cărți în teologia și literatura română. Mitropolitul Nicolae Bălan îl trimite la Sâmbăta de Sus pentru a reînvia viața monahală din acele ținuturi. În concepția sa, mănăstirea Brâncoveanu trebuia să devină un centru de elită duhovnicească, o mănăstire model care să permită renașterea spiritualității într-un spațiu văduvit secole de-a rândul de prezența lăcașurilor monahale. În vinerea izvorului, după Paștile anului 1939, am fost uns în călugărie, prind numele Arsenie. Un an m-am ocupat cu gospodăria, eram primul și singurul călugăr la mănăstirea Brâncoveanu, Sâmbăta de Sus. Într-o iarnă, probabil prin 1941, ne trezim cu o avalanșă de oameni de toate vârstele și treptele, năpădindu-mă să stau de vorbă cu ei despre necazurile lor. Aici m-am trezit să fac duhovnicie cu oamenii, deși nu eram preot. Știam că tot ce pățesc oamenii li se trage de pe urma greșelilor sau păcatelor. Așa m-am văzut silit să primesc preoția și misiunea majoră a propovăduirii lui Hristos, Dumnezeu adevărat și om adevărat, precum și a sfințirii omului, ca să aibă pacea lui Dumnezeu în sine absolut în orice împrejurări s-ar afla în viață.
I-am învățat să fie curați față de oameni și față de Dumnezeu, să dea cezarului ce e al cezarului și lui Dumnezeu ce e al lui Dumnezeu. Ceea ce n-am mai văzut până atunci și nici de atunci la nimeni a fost felul cum a săvârșit Părinte Arsenie cu Părintele Serafim Sfânta Liturghie. Așa recita cuvintele, luat mâncați beți dintr-o așezată, de plângea. Dar nu așa numai că plânge de formă să vadă azi. Plângea pur și simplu din conștiință. Trăia momentul acela. Pentru că Părintele a zis așa: întotdeauna când va veni cineva la spovedit la voi, atunci mi-am dat seama că vom ajunge preoți, vom ajunge duhovnici. De-abia atunci mi-am dat seama atunci. Ce, fiți atenți, când vor veni oamenii la voi la spovedit, niciodată să nu vă îngânfați sau să nu credeți că, vai de mine, ce putere aveți voi. Zmeriți-vă în fața lui Dumnezeu și atunci se vor zmeri și cei care se spovedi la voi. Știi? Deci cel care e în genunchi ești tu și cel care e deasupra e Hristos. Părintele s-a pus pe un scaun, pe mine m-a pus în fața lui, de partea cealaltă a mesei, și în partea stângă veneau oameni și vorbeau. Și atunci a vrut să vorbească și cu mine, dar întâi să-l asculte pe celălalt. Și în timp ce vorbea persoana respectivă, eu judecam în mintea mea, știi, pe cel care vorbea. Ăla spunea: părinte, am un necaz. Zice, ce necaz ai, mă? Părinte, zice, am un necaz, am numai un singur copil și l-am crescut cu greu și nu știu ce, și acum au făcut nuntă și au fugit cu toți banii de la nuntă. Și au lăsat și nevastă și pe noi și așa. Și eu în mintea mea ziceam: așa trebuie dacă ai făcut numai un copil. Ziceam eu în mintea mea. Părintele Arsenie se uita așa la mine și dar nu se uita la ăla. Se uita la mine și zicea lui ăla: așa trebuie dacă ai făcut numai un copil. Și au fost vreo 3-4 replici de felul ăsta care eu le gândeam și părintele ce gândeam eu, el spunea cu voce tare. La un moment dat mi-am dat seama și zic, părintele citește gândurile. În scurt timp, faima părintelui Arsenie se răspândește în toată țara, devenind un simbol al sâmbetei de sus, dar această faimă nu este rodul unei apariții miraculoase, ci a trăirii cu consecvență după regulile cele mai aspre ale monahismului, în duhul celei mai autentice ortodoxii. Au o forță extraordinară cuvintele Părintelui Arsenie. Au forță extraordinară. Și eu cred că a fost omul lui Dumnezeu. Părintele Arsenie a fost o personalitate puternică, a fost un om cu o putere de sinteză, a fost un om cu putere de pătrundere, putea să rezolve multe lucruri. În anii celui de-al doilea război mondial, importanța mănăstirii Brâncoveanu crește exponențial. Adunat sub semnul suferinței generate de furtul Ardealului de Nord, dar și în căutarea de încredere și speranță, tot mai mulți țărani și intelectuali vin cu miile de pretutindeni să-l vadă, să-l audă și să stea de vorbă cu Sfântul de la Sâmbăta. Mai ales pentru studenții și studentele Universității din Cluj-Napoca, refugiată vremelnic la Sibiu, Sâmbăta de Sus devine un loc obligatoriu de pelerinaj, iar părintele Arsenie Boca un reper de neocolit. Era un aflux de tineret, de lume extraordinar de multă care venea să-l vadă și să-l asculte pe acest sfânt în viață. Eu nu-l văzusem niciodată și am văzut cum se urcă pe un mamelon, de unde putea să fie auzit foarte bine, un bărbat de o frumusețe deosebită, tânăr, într-o rasă albă, din lână de miel, cu o centură neagră cu inscripția lui Iisus pe X acolo, și în momentul acela m-a străfulgerat un gând
negativ. Și am spus, cum e posibil aceste studente foarte frumoase să facă eforturile disperate, să vie până la sâmbătă, să asculte pe acest preot călugăr, care este uluitor de frumos. Și atunci mi-am pus întrebarea, chiar m-a rugat puțin, așa, în sinea mea, să fiu lămurit de Dumnezeu dacă este un impostor sau nu. Dacă el fascinează pe acest grup mare de studenți prin frumusețea lui sau prin fondul creștin și spiritual pe care îl are. Și eu m-am retras lateral. S-a terminat prezentarea, tot grupul acela destul de mare de studenți, gata să-l întrebe, sumedenii de întrebări care erau gata să le puie, și Părintele Arsenie i-a oprit cu mâna întinsă. Acum nu, am o treabă, cu altă dată. Și spre stuparea mea văd că se îndreaptă. Eu am fost convins spre mitropolie, acolo unde era reședința mitropolitului Bălan, dar pe aceeași direcție eram și eu, sprijinit de pomul respectiv. M-am dat puțin așa mai la o parte, dar spre stuparea mea a venit drept la mine, mi-a pus un braț după umăr, nu mă văzuse niciodată în viața lui, și mă întreabă, ei, Dane, sunt un impostor sau nu? În momentul acela am avut impresia prăbușește cerul peste mine și am spus, Părinte, vă rog să mă iertați. Mi-am dat seama că nu sunteți. Afluența de credincioși la mănăstirea Brâncoveanu era un motiv pentru organele poliției și jandarmeriei să-și focalizeze atenția asupra acestui obiectiv. România era în război, mănăstirea era destul de aproape de noua graniță româno-maghiară, iar în zona Sibiu-Făgăraș se aflau numeroase persoane care erau considerate periculoase pentru regimul politic instituit de mareșalul Ion Antonescu. Printre acești inamici, legionarii ocupau un loc de frunte, iar Părintele Arsenie este conștient de posibilele suspiciuni la adresa sa. Toate acestea îi aduc prima arestare în vara anului 1945, dar în absența oricăror dovezi palpabile este eliberat din arestul Siguranței Generale. Încă din momentul când am fost la sâmbătă, mergea mulțimea după dânsul, securitatea a fost pe dânsul. Urmărea tot ce face. Urmărea și pe cei care mergeau. Dar fiind era mulțime acolo de sute și de mii, nu puteau lua numai pe părintele. Am stat de vorbă chiar cu colonelul care l-a arestat. Colonelul zice, Părinte, eu din momentul ăla mi-am băgat demisia, când am văzut ce minune a făcut Părintele. Primisem ordin de la general, nu știu ce general de la Brașov, să mă duc să-l arestez pe Părintele Arsenie. 3 lacăte au pus, 3 uși. Așa, acolo, am închis Părintele înăuntru, că a doua zi să fie generalul, stai de vorbă cu Părintele, ori să lasă să nu mai adune lumea, ori dacă nu îl bagă în pușcărie, că Părintele până la urmă a ajuns, că a făcut pușcărie. Când se duce a doua zi să-l scoată pe Părintele de acolo, scoate-l, că nu-i nicăieri. Nu, unde să se ducă? Unde să ne ducem noi? Ne ducem la mănăstire. Când se duc la mănăstire, Părintele era în timpul liturghiei. Și l-am lăsat, zice, de-au făcut Sfânta Liturghie. Și după ce a terminat, s-a împărtășit Părintele, zice, ce ați crezut, mă, că am fugit? Zice, nu, am venit să fac Sfânta Liturghie, că n-are cine face, că sunt singurul preot. Mă duceam înapoi. Deci să știți că mă duceam înapoi. Deși este eliberat, datorită unor vizite ale legionarilor la Sâmbăta, cu care are legături strict duhovnicești, recrutarea de foști legionari în obștea monahală, dar și pelerinajele credincioșilor sunt suficiente motive ca să justifice bănuiala apartenenței la legiune a Părintelui Arsenie. Însă securitatea nu are cum să înțeleagă
că legăturile duhovnicești cu legionarii erau făcute în numele credinței creștine și al datoriei pentru cei persecutați. Astfel că în 1948 este din nou arestat și anchetat. Așa au fost făcut părintele și legionar și nu era nici legionar, că părintele primea toți oamenii, nu? Într-o biserică îi primești pe toți. Pe toți îi mângâi și îi spovedești, că așa e biserica, e mama. Le era frică la Gardiencos că era deținut politic și era socotit unul dintre cei periculoși. Avea gardian la ușă. La un moment dat a intrat panica între gardieni ăștia. Eu nu mă mai duc acolo, mi-e frică, eu nu mă mai duc. Mă duc la oricine, la altcineva, acolo nu mă. Unul dintre ei, las că mă duc, eu am eu grijă de popa, am te teme, nu nișcă. Știi? Ei, stând ăsta acolo la ușă, nu m-a auzit odată înăuntru, în celulă acolo, slujbă, căderniță, tămâier. Ăsta se uită pe gaura cheii, vede o grămadă de oameni ce intrau acolo, ce slujbe făceau acolo. O tras toată alarma acolo să vie, știi? Să vie că, uite ce, ori intrat nicățăs acolo, uite ce părintele face slujbă în celula lui acolo. Când a intrat înăuntru, părintele era pe ușa aia, cum o pun ei acolo, când zice că nici nu-i pată la un fel de ușă, ce știi, prici sau ce știi cum erau acolo, mai pe scândură goală. Și a zis că părintele stat și se uita la el, zice, ce-ați pățit, mă, zice, v-au alarmat îngerii. Printre acuzele care i s-au adus, așa în închisoare, că mi-ai prefăcut, striga tiranul acolo, mi-ai prefăcut închisoarea în mănăstire. Așa și dânsul, când era pe acolo, se atașa de unul de altul, îi spunea pe nume, îi învăța cum să se roage, cum să minunau de dânsul și până la urmă spune că odată a venit un Sfinte Paști, nu știu când era, și când au început deținuții să cânte Hristos a înviat, așa gândeai că se ridică zidurile închisorii în sus, așa, și au și spus Caralei ăia și cu șeful lor de acolo, așa, zice, trebuie să-l mutăm pe ăsta, pe popa ăsta de aici, că ăsta chiar așa au spus că să ne-a făcut închisoarea mănăstirii și azi mâine ne dau ăștia afară. Eliberat din beciurile anchetatorilor, părintele Arsenie nu mai revine la Sâmbăta, ci a calea țării Hațegului, la fosta mănăstire greco-catolică de la Prislop. Cauzele acestei plecări sunt multiple. Pe de o parte, securitatea dorea alungarea părintelui dintr-o zonă care devenea mult prea aglomerată. Pe de altă parte, mitropolitul Bălan și patriarhul Justinian Marina urmăresc protejarea părintelui Arsenie. Securitatea devine din ce în ce mai acidă la activitatea desfășurată și în acest loc, iar pentru ei mutarea părintelui nu va rezolva problema, astfel că la 10 ianuarie 1951, colonelul Gavril Birtaș ordonă arestarea părintelui Arsenie Boca. Este repartizat la Ocnele Mari, dar datorită influenței pozitive asupra deținuților se întocmesc formele de trimitere la șantierul Poarta Albă, din cadrul complexului Canalul Dunăre-Marea Neagră. Când a ajuns părintele Arsenie la canal, a fost repartizat într-o grupă de asemenea bătrâni, care erau slăbiți, deprimați, și era un gardian care era un om cinstit în fond. A fost și el angajat, s-a angajat că să câștige o bucată de pâine și le era milă de acești nenorociți, dar n-avea ce să facă. Spre stuparea lui, într-o bună zi, constată la controlul care trebuia să-l facă despre munca depusă, normele, lista normelor, au constatat că pentru prima dată ușor au depășit norma. Le făcea norma la cei mai neputincioși de pe acolo, că aveau de trăiat trăiste, de făcut nu știu ce, prin băltoace, prin noroaie băga. Și care îi vedea părintele că-s mai bolnav, stați acolo așa, și lucra părintele în locul la 10 oameni. Rămâneau ăia toți uimiți acolo când vedea ce putere i-a dat Dumnezeu. Și
La un moment dat a venit acest gardian, care am suflet cum se cade la el. Ce meserie ai dumneata? Preot. Da. Și nu l-am mai întrebat de ce cade acolo, ești acolo. Dar Părintele Arsenie îl întreabă, îi spune, și dumneata constați că s-a făcut norma? Da. Și văd că de când ai venit numai dumneata aici. E o întâmplare, spune el. Vezi că ăsta era pe la vasul lui și avea nevastă și un copil, Vasilică, de vreo 5 ani. Nu-i vedea. Era dor de ei. Și îi ghicește suferința, gândul și îi spune, vezi că mâine pe la 10 vine Vasilică la tine. După 11 seară vine gardianul la el. Părinte, îmi dau seama că ești un adevărat preot. De unde ai știut că vine familia mea să mă vadă? Și la un moment dat, respectat totuși, Părintele Arsenie îi cere gardianului, uite, am o rugăminte, să mă lași vreo 2 ore, 3 ore să mă odihnesc, dar îți promit că norma se face. Dar odihnește, pentru că de când ai venit dumneata să face norma, sigur, odihnește-te. Ghinionul că la amiază a fost un control din partea Ministerului de Interne cu numărarea integrală a tuturor deținuților, să vadă, să nu facă mișculații pe acolo. Lipsea unul. Scandal mare. Pe unde a plecat? Caută toate îngrădirile, tot era intact, nu era spart nimic. Iar se face iar o numărătoare la toți aceia adorați și când se face a doua numărătoare, e exact, nu mai lipsește nimeni. Și îl vede pe Părintele Arsenie. Dumneata, unde ai fost? Și am fost la mormântare la mama. A murit mama și atâta am rugat pe Dumnezeu să-mi dea voie să mă duc la mormântare la mama. Și m-am întors înapoi. Când s-a dus, când a ajuns, nimeni nu știa. Atât a dispărut, exact în timpul prohodului, cât a prohodit-o pe mama. Am fost la mormântarea mamei mele la Vața de Sus. Și s-au uitat, au plecat și au dat telefoane, sigur, au foruri superioare în Ministerul de Interne și au vorbit cu responsabilul, șeful de post de acolo sau ce era de la Vața de Sus și întreabă ce s-a întâmplat? A fost înmormântarea, o înmormântare aici. Da, a fost înmormântare. Și cine a mai fost? A fost un preot, fiul bătrânii care a murit. Au făcut un consiliu al lor și a spus, domnule, n-are rost dacă ăsta pleacă când vrea și vine când vrea și l-au eliberat. Întors de la canal, părintele trimite o scrisoare episcopului Andrei de la Arad, în care îi mulțumește lui Dumnezeu pentru binecuvântarea dată prin suferințele din pușcărie, ieșind de acolo mai întărit ca niciodată. Dar, totodată, părintele știe că această perioadă de reîntoarcere la mănăstire va fi întreruptă de întunericul prigoanelor, iar peste puțin timp vor veni camioanele cu securiști pentru a împrăștia în toată țara. Printre ultimele sfaturi pe care le dă, părintele le încurajează pe maici să nu dea curs ordinelor securității de a reveni în viața laică. Probabil că ofițerii implicați în urmărire sunt conștienți de zădărnicia activităților, dar ordinele primite trebuiau executate. Presimțirile părintelui se adeveresc și este arestat la 20 septembrie 1955. Nici de data aceasta, securitatea nu reușește să-i găsească o vină pentru a-l închide mai mult timp. Astfel, părintele se întoarce la prislop. Zice, ne-am hotărât, eu cu toate maicele, să ne opunem, să anunțăm pe credincioșii din Silvașul de Jos, de Silvașul de Sus, pe cei din Sibiu, pe cei din Brașov, pe cei din Făgăraș și să facem o rebeliune, o răscoală în 59, vă dați seama.
să facem ceva, să ne opunem. Și zice, i-am spus gândul nostru părintele Arsenie. Și a zis părintele Arsenie, nu, să nu faceți lucrul acesta, pentru că nu toate măicuțele sunteți pregătite pentru prigoană. Unii pot să ducă crucea, pot să lupte, dar alții nu pot să facă lucrul acesta și atunci cad. Și din luptători devin trădători. În decembrie 1958, Departamentul Cultelor impune un nou regulament monahal, în urma căruia, în mai 1959, părintele Arsenie Boca și stareța Zanfira Constantinescu sunt nevoiți să părăsească mănăstirea, iar maicile obligate să intre în lume. În locul celebrei mănăstiri se va instala un cămin de bătrâni până în 1967, anul în care s-a reînceput slujirea lui Dumnezeu prin ruga monahilor. Părintele Arsenie o arătat așa fel încât însăși episcopul Andrei Maziero, care era atunci la Arad, prin el l-a scos din monastir, fără să fie condamnat, fără să fie caterisit, nimic, gata, plec din mănăstire și el și Zanfira și pe urmă pleca și toate maicile. Și atunci asta era să facă. S-a dus a primit domiciliu forțat în București, cu oțelul dânsul. Autoritatea nu l-a caterisit, ci i-a dat hârtie scrisă că este oprit în a sluji cele sfinte. Atât. Este oprit. Viața părintelui Arsenie, de la plecarea din mănăstire până la moartea sa, a stat sub semnul interdicției dureroase de a mai putea îmbrăca haina călugărească și de a se întoarce în chinovie pentru a sluji alături de frații săi monahi. Ierarhii țin la el și îl apreciază, dar datorită regimului de conducere al țării sunt nevoiți să accepte slujirea lui neoficială. Purtându-i de grijă, patriarhul Justinian îl aduce alături de el în cadrul atelierelor de pictură ale patriarhiei. Securitatea nu va înțelege că renunțarea la Hristos nu stă în aspectele exterioare, ci în trăirea interioară a poruncilor creștine. Părintele Arsenie trebuie să fie om de lume, bărbierit, îmbrăcat la costum, cu ochelari de soare, într-un cuvânt, încadrat în viața cotidiană, ca și cum în mod obligatoriu forma exterioară rezonează cu fondul interior. Pentru a scăpa de urmărirea agasantă a securității, părintele Arsenie acceptă, cel puțin o perioadă, acest joc. Însă, dincolo de aspectul demirian, se află același călugăr plin de trăire duhovnicească și de putere în cuvânt, impunându-și aceleași măsuri austere de la mănăstire. Din acel moment, oriunde îl vor purta pașii pe părintele, în vizită prelungită la o mănăstire, la schela unei biserici care își aștepta pictura, sau la Sinaia, o mulțime fidelă îl va urma pentru a fi alături de el. Pentru că slujirea prin cuvânt îi este interzisă, Dumnezeu îi deschide o altă cale de propovăduire. Timp de 15 ani, pe zidurile bisericii Drăgănescu de lângă București, părintele pictează predicile pe care miile de oameni le ascultau la Sâmbătă de Sus. Fără ca nimeni să-și dea seama, biserica de la Drăgănescu ia locul mănăstirii Brâncoveanu sub aspectul comuniunii duhovnicești dintre părintele Arsenie și credincioși. Așa cum a trăit cu acest duh profetic, așa cum a trăit cu acest duh evanghelic, patristic, filocalic, pictura părintelui Arsenie este profetică. Dacă vor merge să citească acolo ce scrie părintele la fiecare tablou, fiecare imagine, își vor da seama că părintele Arsenie n-a rămas doar mai un simplu pictor, zugrav de biserici, și prin aceasta, așa cum spunea dânsul, a vrut să transmită oamenilor un mesaj. Ce să mai respecti atunci când ai ceva de spus, când vrei să comunici ceva? Dânsul, prin pictură, a rămas, așa cum spunea Nechifor Crainic,
Și te-am cunoscut că ești un ctitor de suflete când veneam la sâmbătă să te văd. Și acum, zice, dintr-un pictor de suflete ai devenit un pictor, când le predica și de așa, pe pânză. Ai trecut sufletul omului pe pânză, pe pictură, ca să zugrăvești chipul lui Hristos în ele. Ăsta a fost Părintele Arsenie. După terminarea picturii de la Drăgănescu, se retrage la Sinaia, alături de fosta obște de la Prislop, care se va îngriji de sfârșitul vieții părintelui. La 29 septembrie 1989, maiorul de securitate Cocârlea Constantin propune scoaterea din supravegherea informativă a ieromonahului Arsenie Boca, iar la data de 28 noiembrie 1989, Părintele Arsenie se mută la Domnul. Ne spunea, după ce plec din lumea asta, să mă chemați, că am să viu să vă ajut. Am să viu să vă ajut, că nu o să mă mai oprească nimeni. Veniți, mă, la mormântul meu și să nu vă închipuiți că nu știu de voi, zice. Dar veniți, mă, și vă spune, zice, și păcatele și năcazurile și eu vă ajut. Încă așa cum este scris, vă ajut mai mult decât înainte. Dacă dumneavoastră plecați, pentru că mi-a spus ultima dată, nu o să ne mai întâlnim. Cine o să mă mai ajute? Unde mai vin eu? Pentru că vremurile erau foarte grele. Și mi-a spus acest cuvânt pe care l-am reținut și care într-adevăr a fost un cuvânt și este un cuvânt profetic. A zis, acolo unde mă voi duce, de acolo te voi ajuta mult mai ușor și mult mai bine. Ziditor de suflete, călăuzitor neobosit pe calea cea strâmtă a mântuirii, lumina lină pe care negura timpului a încercat fără rezultat să o ascundă sub obroc, dar și cu un talent excepțional de a spune în cuvinte puține și limpezi adevăruri profunde, Părintele Arsenie Boca a tradus pe înțelesul oamenilor de azi esența părinților pustiei, deopotrivă pentru cei simpli, dar și pentru cei cultivați. Astfel apare lucrarea sa monumentală, Cărarea Împărăției, unde s-au adunat o seamă de cuvinte și răspunsuri la atâtea frământări și lacrimi venite la măsuța Sfintei Spovedanii, unde mila lui Dumnezeu strălucea în ele ca soarele în picuri de rouă, după cum mărturisea Părintele în prefața lucrării sale. Mai apoi au apărut și alte cărți, Cuvinte vii, Omul îmbrăcat în haine de in, Mărturii din țara Făgărașului, Talanții împărăției, despre îndumnezeirea omului prin har, dar și cărți care prezintă modul în care Părintele a fost urmărit de organele de represiune ale diverselor regimuri politice din România, precum Părintele Arsenie Boca în atenția poliției politice din România. Numărul ridicat al cărților dovedește pe deplin impactul profund pe care personalitatea Părintelui a avut-o asupra a mii de oameni. Ce este Cărarea Împărăției? Eu spun că această carte este fundamentală. Este gândirea din tinerețea Părintelui, deși unii teologi au vorbit și cu accente negative la adresa Părintelui, spunând că este o carte de tinerețe, că este o carte în care gândirea Părintelui Arsenie nu era suficient de dezvoltată și că este o carte în care accentul nu este pe Noul Testament, ci mai mult pe Vechiul Testament. Părintele Arsenie a vorbit patristic, am zis filocalic și de multe ori, eu pot să dau multe și am multe însemnări aici, a vorbit axiomatic. Spunea Părintele Dumnezeu să le ierte, Părintele Bodogaie, că avea un fel de a vorbi de parcă vorbea în pilde. Avea puterea de sinteză, o putere de sinteză uluitoare, uluitoare. E mare lucru în puține cuvinte să spui lucruri mari, mărețe, extraordinare. De la fiecare studenților teologi le cerea teologie, să învețe teologie, dar mai mult decât atâta le cerea să trăiască teologia. Că dacă nu trăiești teologia în viața ta, ești un teolog, poți să fii și ateu. Pe mine am învățat să fac o teologie în genunchi, smerită, ascultătoare. Privind împrejurările morții Părintelui, părerile sunt împărțite. Pe de o parte, unii susțin că vârsta înaintată este cauza decesului,
iar pe de altă parte alții susțin că securitatea este cea care i-ar fi grăbit moartea. Un lucru este cert. 20 de ani s-au scurs de când părintele nu mai este printre noi în chip văzut, dar toți cei care l-au cunoscut au certitudinea că de acolo, din împărăția lui Dumnezeu, Sfântul Ardealului veghează supra noastră și ne călăuzește pe calea cea strâmtă a împărăției. Dovadă fiind că Prislopul a devenit un loc de pelerinaj pentru oameni veniți din toată țara, care se adună cu miile în fiecare an pe 28 noiembrie pentru a pomeni pe cel care a fost lumina poporului în anii grei ai ateismului comunist. Deși știu că merit iadul, totuși, pentru rugăciune Sfinției sale mă gândesc că nu se poate să nu-l mai întâlnesc. Eu simt că Părintele Arsenie, numai că mă ajută, dar e cu mine. Și simt de multe ori prezența Părintele Arsenie în ceea ce fac, în ceea ce lucrez. De multe ori simt și mustrarea Părintele Arsenie când nu fac și mă rușinez. Li se pare multora, multe din viața Părintele Arsenie ca un basm, dar ele au fost trăite. După Revoluția din 1989, s-au limpezit anumite aspecte critice din trecut, iar Sinodul Mitropolitan al Mitropoliei Banatului s-a întrunit la 9 noiembrie 1998, luând în dezbatere situația ambiguă de la mănăstirea Prislop. S-a hotărât reabilitarea tuturor slujitorilor și viețuitorilor de la această mănăstire și în special a părintelui Arsenie Boca, suspendat și îndepărtat din mănăstire prin actul Episcopiei Aradului numărul 2407 din 1959, semnat și parafat de preasfințitul Andrei Magieru. Astfel, respectând dreptarul bisericesc, s-a anulat această decizie, considerând reintegrați în viața obștei prislopene pe toți cei implicați. Dacă părintele Arsenie a jucat în perioada interbelică un rol major în revenirea monahismului în atenția opiniei publice, în sensurile sale autentice, azi forța sa de convingere s-a păstrat intactă. Intrat în galeria marilor figuri duhovnicești pe care le-a dat neamul românesc, părintele Arsenie rămâne și în atenția culturii ca omul potrivit la timpul potrivit pentru a contribui la o schimbare a conștiinței sufletești. Asta mi este toată misiunea și rostul pe pământ, pentru care m-am zestrat cu daruri, deși eu sunt nevrednic. Pentru asta sunt solicitat în toate părțile, ca să propovăduiesc iubirea lui Dumnezeu și sfințirea oamenilor prin iubire. De alte gânduri și rosturi sunt străin.